Aștept, am văzut, femeii vin să mai caută de mine, nu mai aduce cât, mai scutul, mai măr, dar fac și eu singur cât pot. Și trup păsări cu patajică, cu grădină, ocupații, mai bine când ești ocupații. Mulțumim Domnului cu vieți. Dar de ce vreți să plângeți? Bucurie. Credeam că de singurătate. Cea mai mare boală singurătatea. Cea mai mare boală asta e că te mai mângâi cu ora, cu altă, mai iei. Eu ies cu mine, dar sala e mai greu. Dar când vine cineva și vă deschide poarta, vă bucurați? Da. De ce? Deci că am fost și la vorbă. Copiii vin rar? Au fost, am la sărbători, au fost. Nu e acasă! Nu e acasă. Îți dă de una, nu e acasă. Hai, dă mâncare la bucurății. Cătine! Bună ziua. Bună ziua! Și ce mai faci? În casă. Ține un prânz cald, sănătate mult. Pe rândul la... Mulțumim frumos. Cu Vatra Străbună suntem, eu sunt voluntariat, ea e președintele la Vatra Străbună, dar eu o ajut. Aveți timp și pentru asta? Că găsim. De fiecare dată eu sunt prezentă și la școală lucrez, pensionar, la școală lucrez, la Casa de Cultură și cu Vera. Activăm de vreo 14 ani. Am activat cu o altă asociație obștească. Acum am avut un proiect cu Casmedo de îngrijiri socio-medicale la domiciliu. El a fost beneficiarul nostru. Avem un parteneriat cu primăria, cu Helpegiu, am inițiat un proiect îmbătrânire activă și implicarea vârstnicilor în viața socială a localității. Avem un grup de sprijin reciproc, nou format. Avem grupul de seniori care activăm și încercăm să ne menținem. De ce faceți toate lucrurile acestea? Știți, implicarea la vârsta noastră în viața socială costă mult pe noi, ne costă mult. Adică timpul care îl petrecem, care îl oferim și primim o plăcere. Iar când ne ducem, eu am să spun. De ce? Știți, sentimentul să-ți... De singurătate. Da. Spre motiv și am zis că să mă opresc, nu mă duc nicăieri, stau acasă, citesc pe televizorul. Și știți, când ajungi la o poartă și îți deschide, avem care nu se mișcă, sunt întuiți la pat, avem... Și când lumea se mobilizează și formează o echipă și mână de la mână venim cu un prânz cald și omul cel care vede o postare, mă rog, cineva ne judecă, cineva nu vrem laudă, că asta nu o facem de laudă, asta o facem pur și simplu dintr-un sentiment omenesc, că mobilizând comunitatea, numai felul ăsta ai succes. La câți oameni ajungeți cu prânzuri calde? Am avut 55, am avut 36, 32. Vrem să vadă, să mobilizăm, să sensibilizăm mai multă lume, să vadă ce se poate de făcut. Fiind aici în sat, aproape de fiecare om, îi vedeți durerea la propriu. Foarte, câteodată nu se exteriorizează tot ce este în sufletul omului. Dar cred eu că avem cu toți în viață o menire.